Uitați acolo la teză de fetele. La teză, vrea interviu. Nu, dacă care cu antena trebuie să dispăreți, și mai nici și noi de la televiziune. Vă dăm bani, vă dăm bani, antena 3 din tot mintit antena 3, tot. În funcție cu Badea și cu domnul Gâdea, să-l gură. Eu îi spun direct așa, românești. Nu, chiar pe trăieșul nostru. Da, gură pe domnul Gâdea, pe domnul Badea, da. Care-i la antena 3. De ce? Nu-mi permit așa ceva mișinoși. Ce mai slab proclam antena 3. Nu mai văd mișinile care cu Ponta și cu șmecherii care iar el acolo în televiziune. Și pe domnul care e la pușcării, cum îl cheamă, domnul ăla care e mare. Opa, arde-o! Așa băieți, așa spune așa. Antena 3 cea mai mișinoasă. Nu are și cât am comuna noastră aici. Niște pamblicari. Domnul Voiculescu, care e cel mai mișinos om. Pușcării, fi dă 30 de ani, nu-i dădem 10, 30. Saturi de șmecherii. Asta e adevărul. Ce mesaj aveți de Revelion pentru Ponta și Voiculescu? Ponta și el la pușcărie, în locul lui Voiculescu. Asta e misiunea mea. Misiunea mea pentru Ponta. Pușcărie și el. O mințit țara, nu o da nimic. Și ne-o da mie pensionar? Un pachet de țigări? Să duc acolo la pușcărie.